Această zonă este cu roșu, este interzisă, nu ai voie să vii aici. Mai local de atât, nu cred că se poate. Ai grijă pe unde calci, Andreea. Da, e o plăcere să stai pe scaun și să fii înconjurat de gunoaie. Ce căutați aici? De ce ați venit în acest oraș, în Irak? Nimeni nu vizitează această țară. Au existat și atacuri cu drone în 2025 asupra bazelor militare de aici din Irak. Mai devreme era un semn cum că tuk-tukul are interzis pe aici. Ți-e frică când nu se uită în fapt? Cam așa se mănâncă în mod tradițional. Treci prin 3-4 filtre, nu de poliție, de armată, oameni înarmați până în dinți. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în Bagdad, dragi prieteni, capitala Irakului. Mă aflu pentru prima dată aici, o să fie o aventură interesantă, un oraș pe malul râului Tigru. Sunt aproximativ 8 milioane de locuitori, o țară care are un total de 45-46 de milioane de oameni. Romania? Yes, Romania. No, YouTube. YouTube, yeah. Nice to meet you. Selfie. Yeah, why not? Haideți că oamenii vor poze cu noi, abia am început vlogul. O să fie o aventură interesantă, așa că am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis. Și nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii într-un mod civilizat. Nu uitați de hype pentru că ajută foarte mult. Acum haideți să explorăm acest oraș. Foarte mulți tineri în această zonă și poliție. Aici se pare că nu se supără dacă sunt filmați, pentru că mai devreme am vrut să începem vlogul din altă parte, dintr-un loc extrem de interesant unde aveam un monument al eroilor. O să vă las câteva imagini. Am filmat ceva din taxi, dar mai mult nu s-a putut pentru că nu ni s-a permis accesul. Nu am înțeles de ce. Mai mult de atât nu ne putem apropia, din păcate. Un monument foarte frumos. Nu voia să ne lase să mergem mai aproape. Voiam să începem vlogul fix de acolo, de la acel monument, pentru că arată foarte frumos. Asta este. Și din mașină este greu să filmez, spune șoferul care abia nu înțeleg. Așa începe aventura în Irak. Abia am ajuns. O să fie interesant, vedeți monumentul acolo. Mi-am imaginat că o să încep vlogul de acolo. Am fost naiv din partea mea să cred că e posibil asta, dar întrerup puțin vlogul pentru că am o veste foarte bună de la sponsorul de astăzi, și anume Vasco Translator. Este perioada Black Week, iar reducerile sunt foarte bune. Modelul V4 are o reducere de 290 de lei, iar modelul Premium Q1 este redus cu 250 de lei. Pe lângă asta, dacă folosiți codul meu COSMIN5, primiți o reducere suplimentară peste toate aceste promoții. Dacă vreau să merg în Siria, e sigur pentru mine? إذا أردت الذهاب إلى سوريا. نعم هسه بعد سقوط النظام بشار الأسد نعم. Da, după căderea regimului Bashar al-Assad, da, Siria a devenit sigură de la o graniță la alta. Foarte util pentru călătorii, dar și pentru cei ce merg la muncă în străinătate. Microfoanele sunt profesionale, direcționale, gândite să filtreze zgomotul. Poți vorbi normal chiar dacă e haos în jurul tău și recunoaște corect ceea ce spui. Meniul este în arabă. Va trebui să ne folosim de Vasco. Te duci la foto? Focusăm ce vrem să traducem, recunoaștem, apăsăm butonul ca să vedem mai clar. Granita, 28 dirhami. Foarte simplu, nu? Simplu. Modelul Q1 vine cu funcții foarte avansate, poate să traducă în timp real conversațiile telefonice. Îți poți înregistra câteva secunde vocea, după care dispozitivul traduce mai departe cu o versiune sintetizată a vocii tale. Te rog să-mi spui dacă această țară este sigură. Per favore, dimmi se questo paese è sicuro. Vasco are SIM integrat, folosește rețelele din peste 200 de țări în mod gratuit. Așa că dacă vreți să profitați de oferta de Black Week, aveți linkul în descriere și în primul comentariu. Nu uitați de codul COSMIN5 pentru reducerea suplimentară. Trebuie să vă grăbiți pentru că oferta este pe final, iar noi revenim la ale noastre. În vlogul de astăzi vom lua orașul la pas, va fi un vlog cu prima impresie. O să explorăm atât cât se poate. Vreau să văd cum arată Bagdadul în 2025. O să fie o părere sinceră. Vă spunem și cât de greu a fost să ajungem aici. Pentru foarte mulți ani Bagdadul a fost centrul lumii islamice, un loc al științei și culturii. Astăzi, din păcate, îl asociem
asociem mai mult cu războaie și atentate. Chiar este periculos să vii în această țară, este greu. O să discutăm despre toate aceste lucruri, așa cum v-am spus. Acum începem explorarea. Am luat-o la pas. Al Tahrir Square se numește această zonă. Este considerată poarta de intrare în centrul orașului, iar în fața mea avem Monumentul Libertății, una dintre cele mai importante opere de artă din Bagdad. A fost inaugurată în 1961, este formată din 14 panouri mari din bronz, iar fiecare spune o parte din istoria politică și socială a Irakului din secolul 20. Monumentul a fost construit după Revoluția din 1958, când monarhia a fost răsturnată și Irakul a devenit republică. De aceea, multe dintre sculpturile de aici reprezintă momentele cheie ale acelei schimbări, proteste, oameni simpli care cer drepturi, simboluri ale libertății, ale suferinței și ale speranței. Este practic o poveste vizuală a unei perioade în care Irakul a trecut printr-o uriașă transformare. Monumentul acesta este o combinație între artă și mesaj politic, dacă vreți. Irakienii îl privesc ca pe un simbol al libertății, al schimbării și al dorinței oamenilor de a trăi într-o țară mai stabilă și mai dreaptă. De aceea, multe dintre protestele mari din ultimii ani au pornit exact din acest loc, chiar de aici, de sub monument. Trebuie să vă spun că această zonă este total diferită față de cea unde avem noi hotelul. Aici parcă este altă lume. Avem orice la vânzare și nu suntem într-o piață, suntem pur și simplu pe stradă. Toată lumea, absolut toată lumea se uită ciudat la noi. Ciudat nu într-un mod negativ, să nu mă înțelegeți greșit. Și aseară când am fost la acel magazin, era o tipă acolo care ne-a spus: ce căutați aici, de ce ați venit în acest oraș, în Irak? Nimeni nu vizitează această țară. Fel de lucruri de vânzare, tablete între ghilimele, puse de telefon. Cred că o să filmez mai mult în față și mai puțin pe mine de această dată. Până ajungem la următoarea oprire, o să vă spun și cum se intră în Irak în 2025. Nu știu cum era în anii trecuți, dar acum românii au nevoie de viză pe care o obții înainte și costă în jur de 140 de euro de persoană, așa că nu este chiar ieftin să vii în Bagdad. Haide, Andreea, ești singura femeie de aici. Sute de bărbați și 0 femei. Fine, thank you. Și voi, numai bărbați. Mașină de tuns. În acest preț este inclusă și o asigurare care este obligatorie. Chiar dacă noi avem asigurare de călătorie, nu călătorim fără. Când ajungi aici, trebuie să plătești separat pentru o altă asigurare. Nu ai încotro. În concluzie, pentru a veni în Bagdad, plătiți viza federală. În cazul meu a fost de 206 dinari irakieni. Include asigurarea obligatorie. Iar dacă mergeți în Kurdistan, acolo există un sistem separat cu alte taxe. Kurdistanul este parte din Irak, dar are autonomie și propriile reguli de intrare, motiv pentru care prețurile pot fi diferite. Dacă nu mă înșel, pentru acea parte a țării plătești undeva la jumătate și poți obține viza pe aeroport, doar că nu ai cum să vii în Bagdad cu viza de acolo. Cu viza de aici poți să mergi peste tot în țară, dar cu viza de acolo nu. La sosire a fost foarte simplu, am stat puțin la o coadă, dar la control nu ne-au întrebat nimic. Ne-au spus: bine ați venit în Irak și cam asta a fost. Nu ne-a întrebat de hotel, nu ne-a întrebat cât stăm, dacă avem bilet de ieșire. Am mers mai departe, ne-am luat bagajele, ne-a așteptat mașina de la hotel. Aici avem fructe, rodii, căpșuni, curmale. Și aici traversezi cum reușești. Sunt care traversează și prin mijlocul intersecției. Trebuie să fim atenți. Da, e total diferit față de zona unde avem hotelul, v-am spus și mai devreme. Acolo este lux și opulență, dragi prieteni, și prețurile sunt pe măsură. O moschee, hai să o luăm pe aici. Asta așa cum îmi place mie. Este și mizerie în această parte a orașului. Avem armată și poliție la fiecare pas. Vedeți și aici, dragi prieteni, nebunia de pe lume. Avem și prăjituri. Iar am ajuns în haos.
Cu toate astea vă spun din start, aici nu avem mizeria din Egipt, adică oamenii sunt diferiți, oamenii sunt curați. Chiar dacă în jurul meu arată cum arată, este și o piață care strâng, care despachetează, nu mai înțeleg nimic. Mai local de atât, nu cred că se poate. Ai grijă pe unde calci, Andreea, oamenii au spălat pe jos. Locuri prin care turiștii nu ar trebui să meargă. De fapt, turiștii nu vin în această țară. Sunt care ajung pe aici, dar foarte puțini și vin cu agenții. Ajungem imediat și în partea turistică, în zona turistică a orașului. Rămâneți aproape, dar eu nu pot să ajung într-un oraș, mai ales pentru prima dată și să nu văd astfel de locuri, să nu văd cum o duc localnicii. Vreau să ne înțelegem aici cred că din 500 în 500 de metri, poate și mai des. E armată, sunt soldați, sunt mașini, doar că eu nu am cum să le filmez, nu am cum să vi le arăt, este total interzis și nu aș vrea să am probleme în această țară. Plus că legea de aici interzice să filmez în anumite situații. O să vedeți doar ce am voie să filmez sau dacă domnii mă lasă să filmez, cum e și aici, unde e mașina poliției, ei m-au salutat. Văzând că filmez, pot să pun imaginile, să le las. Andreea, în continuare ești singura femeie de aici. Cred că am văzut una. Da. Eu pe hartă am pus o piață locală, acolo ne îndreptăm, doar că tot orașul, toată partea aceasta a orașului arată ca o piață locală, ar mai fi undeva la 500 de metri. Că tot am vorbit de hotel, o să vă las acum câteva imagini după care revenim, pentru că am filmat puțin camera. Cam așa arată camera noastră din Bagdad. Arată foarte, foarte bine, mult mai bine decât ne așteptam. Văd că avem și scrumieră. Cred că se fumează, deși am zis că vrem cameră pentru nefumători. Avem un mic balcon, afară o să vedeți imediat. Facem un tur al camerei de hotel, un pat foarte mare. Da, arată bine. Sper să meargă și internetul. Baie, un hotel de 4 stele. Hotel de 4 stele, doar că nu mai cred de acum în hotelurile de 4 stele. De 4 stele am avut și în celelalte două țări și s-a dovedit a fi un eșec total. Cam așa arată banilor. Am reușit de fapt n-am reușit să scot, a trebuit să schimb. Mi-a schimbat aici la recepție pentru că a trebuit să plătesc șoferul. Mi-a dat un curs bun. Prețul este de 125 de euro pe noapte. Nu am găsit mai ieftin și să arate cât de cât decent. Avem mic dejun inclus. Curățenie. Este extraordinar de curat. Asta îmi place. Câtă apă avem. Apă. Avem și băuturi. Alune. Acum nu știu dacă sunt contra cost aici pentru cafea. Dar este mult peste așteptări. Să vedem aici ce se vede. Cam așa arată afară. Da, nu e cine știe ce. Din taxe am văzut ceva mizerie în zona asta, dar este o zonă bună, din câte se pare. Pentru rugăciune. Nu am mai avut un hotel atât de primitor din Dubai, de când am fost cu părinții. Aici avem și dulapul. Seif, una bucată Andreea. Ce trebuie să A venit la pachet. Hai, frate, nu mă filma. Cam așa arată etajul. Jos avem recepția. Arată bine, nu? Motivul pentru care vedem armată și poliție peste tot, aceste puncte de control, sunt atacurile, nu vreau să le spun teroriste, nu vreau să folosesc acest cuvânt în această țară, toate că l-am folosit. Atacurile cu mașini capcană, generatoare peste tot, vorbim și despre asta. Din cauza acestor atacuri, controalele sunt stricte peste tot. La intrarea în magazine, centre comerciale, în hoteluri, se controlează ca la aeroport. Mai drastic, aș putea spune, traficul este infernal. Scutere de vânzare, sunt și care le repară. Priviți unde bagă bicicleta. Seamănă cu Dacia Solența. Cred că am ajuns la piață. Aici avem struguri. Asta e. Acolo avem grătar. Porumbul arată bine și ceapa arată bine. Acolo avem carne, vită,
Aici avem carne de oaie. Acum nu știu ce să zic. Este igienă pe aici? Da, imaginile vorbesc de la sine. Just walking. Where from? Romania. Nice to meet you. Nice to meet you. Romania. Romania. Romania, Yeah. I meet you. We like the city. You need any help? No, just walking around. This is it's a market here. Yes, market, Local, fish, local one. fish or Everything we inside their dresses, clothes, okay. shoes, food of Iraqis. Irachian food. Perfect. Thank you. Shukran. Have a good day. Cum ți se pare? Brânză. Șocant? Da. De ce? Nu te așteptai? Nu. Nu compara cu zona unde avem hotelul. Păi de asta sunt șocat. Interesant este că nu miroase urât. Față de alte piețe asemănătoare, mizerie este și aici. Cabluri peste tot. Acești oameni au o mare problemă cu electricitatea. Este mult mai rău față de Liban. La hotelul nostru lumina se întrerupe, cred că de 10-15 ori pe oră. Sunt generatoare foarte mari, foarte puternice, care pornesc instant. Rămânem fără lumină câteva secunde. Pe unde am ajuns? Ia priviți ce voi ce e aici. Ce viți ce dexteritate are domnul. Miroase foarte bine. Aici avem pui. Pui vii. Foarte multe murături. Arată bine și sunt și gustoase. Condimente, ceaiuri, pui proaspăt. Mai proaspăt de atât. Aici avem brânză. Arată foarte bine. Nu știu exact dacă este smântână sau poți să guști. Au mai rămas 2 peștișori. Aici domnul Salon Ceai. Hello. Abbas oane? Aici se fumează și se bea ceai. Din nou se pare că doar bărbații practică acest sport. Mai vedem femei din când în când, doar la tarabele cu legume, carne. Aici avem și câțiva peștișori. Interesant mijlocul de transport. Aici deja arată mult mai bine. Mult mai bine. Se aud și cocoșii cântând în această piață. Se lucrează peste tot, se reconstruiește orașul, care a suferit foarte mult. Priviți cablurile pe sus. Nu știu cât de bine se observă pe cameră. Sunt uimit de ceea ce văd în jurul meu, de aceste cabluri. Parcă sunt pânze de paianjen. Așa ceva nu am mai văzut, este pentru prima dată. Sărăcie mare și aici, în condițiile în care Irakul are unele dintre cele mai mari rezerve de petrol din lume. Cam așa trăiesc localnicii. Nu miroase urât, repet, nu miroase urât. Toate că avem cum să... Hello! Good! Cred că și această porțiune face parte din piață, pentru că văd foarte multe magazine închise. Cam așa trăiesc oamenii simpli. Hello! Văd și aici foarte multe afișe pe pereți cu tineri care și-au pierdut viața, așa cum am văzut și în teritoriile palestiniene. Hello! How are you? Și mașini mai scumpe. Parcă suntem într-o mahala. Cred că e fără parcă. Am ajuns într-o mahala. Sunt mai multe motive pentru care aceste pene de curent sunt dese, iar toate aceste motive au legătură cu trecutul țării. Știm cu toții că Irak a trecut prin mai multe perioade de război și de conflict. O mare parte din infrastructura energetică a fost distrusă, stații de transformare, linii de înaltă tensiune, centrale, tot ce însemna rețea electrică a fost pusă la pământ. Chiar dacă unele zone au fost reparate, sistemul nu a fost niciodată adus complet la nivelul de dinainte. Acum, dacă te uiți în broșurile turistice și în recomandări, această zonă este cu roșu, este interzisă, nu ai voie să vii aici. Autoritățile nu vor să-și asume responsabilități. Aceasta este realitatea din spatele acelor avertizări. Mare parte din oamenii pe care
îi vedem în jurul nostru, sunt extraordinari. Spun mare parte pentru că nu am cum să bag mâna în foc, cum că toți oamenii sunt de treabă. Dați să vă arăt unde s-a urcat cocoșul. A vrut să cânte și nu a mai cântat. Mai mult decât atât, domnul are cușca pentru păsări acolo sus. Pe lângă asta, revenim la electricitate, există o problemă reală de supra-solicitare. Populația a crescut foarte mult, vă dați seama, a crescut și consumul de energie. După care mai există și partea economică, deși Irakul are bani din petrol, investițiile în infrastructură nu au ținut pasul cu nevoile oamenilor. Modernizarea rețelei a fost lentă, iar asta se vede în viața de zi cu zi. După cum spun oamenii de aici, curentul de la stat este după noroc. Dacă ai noroc, ai câteva ore bune pe zi, dacă nu, trebuie să ai generatoare, totul depinde de tine. Acolo ar trebui să fie una din cele mai vizitate străzi de aici din Bagdad. Poate că îți ridică mașina dacă o parchezi aiurea. Andrei, am ales ziua greșit. Este vineri, totul închis, nu mi-am dat seama, dar asta este. Timpul nostru este limitat. O să mai vină vloguri de aici, stați fără griji. Vom veni, cred că și în această zonă, să vedem cum este când toate aceste magazine sunt deschise. Cu toate că șoferul care ne-a luat de la aeroport a spus că vineri este cea mai bună zi pentru a vizita această zonă. Nu mai înțeleg nimic. Am ajuns în sfârșit și în zona turistică. Aici lucrurile se schimbă complet. Clădirile arată mult mai bine, arată foarte bine. Au dispărut cablurile, cele pe care le-ați văzut mai devreme. Mutanabi Street, de aici începe. O stradă foarte, foarte importantă și pentru turiști și pentru localnici, pentru că se lucrează și în această zonă. Un domn vinde arme sau ce vinde aici? Un tablou unde are arme acolo. Haideți să mergem și noi. Un domn care vinde fluiere, cafenele care arată foarte, foarte bine. Aici se lucrează. Chiar dacă se lucrează, oamenii stau la terasă și au pus scaunele și servesc un ceai. Nu sunt deranjați de aceste lucrări. Sunt câțiva turiști, dar nimic european, nimic din America, din Australia, nici din Asia. Această zonă a fost refăcută complet și arată foarte, foarte bine. Aici cred că avem programul de reabilitare a Bagdadului vechi, Downtown Bagdad, susținut de Banca Centrală din Irak. Băncile din Irak pun umărul la reconstrucție. Mai au de lucru la canalizare pentru că miroase cam urât. Miroase mai urât ca în piață. Dar de arătat, arată bine, cum am mai spus. De fapt, aici începe centrul cultural al orașului. Este locul în care găsești librării, anticariate, cafenele vechi și foarte mulți oameni pasionați de carte. Din păcate, majoritatea sunt închise astăzi. Strada poartă numele poetului Al-Mutanabi, unul dintre cei mai importanți poeți ai lumii arabe din secolul al X-lea. Tradiția cărților din Bagdad este veche, iar Mutanabi Street păstrează vie această tradiție în ciuda tuturor perioadelor dificile prin care a trecut acest oraș. Cum vă spuneam și mai devreme, această stradă are și un trecut dureros. În 2007, în această zonă, a avut loc un atentat cu bombă în care au murit aproximativ 30 de oameni. Mulți dintre ei lucrau, vindeau cărți sau clienți. A fost un moment care a zguduit, dacă vreți, cultura irakiană, pentru că această stradă este exact opusul violenței. Reprezintă cartea, învățătura și libertatea de a gândi, dacă vreți. Și în această zonă oamenii se uită lung după noi. Sunt șocați că văd turiști străini. Avem și fotbaliști, camere de supraveghere peste tot. Să știți că în această vară, pe 27 iulie, au avut loc ciocniri armate în capitală. Asta apropo de siguranță. În orice moment se poate întâmpla orice, din păcate. Ciocnirile au avut loc între forțele federale ale poliției și anumite grupări, anumiți membri ai unor grupări și în primele luni ale acestui an forțele de securitate irakiene au desfășurat operațiuni împotriva celor de la ISIS. Am ajuns în țara unde vrei, nu vrei, te duci cu mintea către aceste grupări. Au existat și atacuri cu drone în 2025 asupra bazelor militare de aici din Irak, ceea ce demonstrează că tensiunile armate persistă. 1,50 lei, 2 ape.
Nu pare deloc turistică zona. Văd că se vând rechizite pentru școală. Dacă era turistică, mă gândesc că erau lucruri turistice. Cum vă spuneam, un loc al culturii, unde se pune preț pe educație. Acum, o fi periculos, nu zic nu, dar noi nu am avut probleme. Am fost tratați extraordinar, cu respect. Oamenii sunt deschiși, încearcă să vorbească, să comunice cu noi și la hotel, și taximetriști, toată lumea. Am fost tratați extraordinar. Toată lumea ne spune bine ați venit în Irak. Mulți se miră că suntem turiști, pentru că majoritatea cred că suntem la muncă. În hotelul pe care l-ați văzut mai devreme sunt foarte multe persoane, sunt și străini, dar sunt foarte multe persoane venite din afara țării care lucrează aici. Iar și acolo siguranța este pe primul loc, adică treci prin 3-4 filtre, nu de poliție, de armată, până ajungi la hotel, oameni înarmați până în dinți. Asta ne oferă un plus de siguranță. Dacă toți suntem în zonă, haideți să vedem puțin și râul Tigru, moschee pe stânga, moschee pe dreapta. Acum, din câte am observat, oamenii cu care am interacționat și nu numai, au un fel de respect față de noi, nu de noi doi, de turiștii care vin în acest oraș, pentru că alegem să vizităm țara în ciuda a tot ceea ce se spune despre această țară în exterior, pentru că toți, absolut toți, știu, sunt conștienți de cum este perceput Irakul în afara graniței, în străinătate. Oamenii lasă mașina pe dreapta aici și admiră apa, fiecare staționează unde vrea. Poți să iei o barcă, să traversezi, dacă nu vrei să mergi pe pod, din partea aceea, poți să iei un ferry. Ferry, așa spune pe Google Maps, dar în realitate este o bărcuță. Ne continuăm aventura. Încotro încă nu se știe. Am plecat din zona turistică, care e turistică și nu e turistică. Văd că acolo este fum, cred că sunt grătare. Interesante, foarte interesant. E o cafenea și foarte interesant cum au așezat mesele de-a lungul râului. Au și ferry, m-am grăbit. Da, e o plăcere să stai pe scaun și să fii înconjurat de gunoaie. Nu știu dacă pescuiește domnul, pur și simplu se relaxează. Avem și pescari. Cred că domnul a prins peștele, ia priviți-l. Așa pare de aici. Nu, alarmă falsă, este o bucată de plastic. Not Canada. Romania. Romania. Do you know what is Romania? Yes, America, Canada, cam acestea sunt întrebările. Nu exagerez când vă spun că este cel mai greu oraș de până acum când vine vorba de filmat. Ai armată la fiecare pas. Am venit aici pentru că din depărtare vedeam fum de grătar și da, am dat peste grătare. Fish? What do you have here? Ia vreviți ce arde peștele. Fish? Where are you from? Romania. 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 English, yeah. Yeah, I'm Europe. from Norway. You are from Norway? Yeah, Norway. Yeah. is the head. Respect to all Romanians. Thank you. First time here. First time? Yeah. Enjoy, brother. It's safe? Brother, it's safe. It's so You will safe. eat it. Iraq is good or not? Beautiful? We like Iraq? it. Yeah. It's first day here, but we like. Okay, I came here for 3 days Saturday. Okay. Yeah, so I'm here 3 days. So it's safe for me to walk and it's Safe. yeah. What do you want to do? But Just it's only walking. if you want to film, if you go beside police or something. I know that. Yeah, I know. What do you think about this place? It's nice for me. I like it. It's different from Romania, but I like. He says it's don't worry about it. Sometimes dirty or like this. I'm used to it. It's not a worry. I like this. I like the people. The people are nice. Do you want to come to eat with us dinner? Maybe later. Maybe later. Yeah. I went to Norway when I was 10 years. Yeah. So I lived there and I worked there. So yeah, I only came here for holiday. Only for holiday. Uiți ce lar de peștele aici. This special Iraqi fish dish. It's made on the side. Yeah. I will try in one day. Yeah. Okay, thank you, my friend. Enjoy, brother.
Thank you. Bye bye. E sigur, te atacă pește și cam atât. Aici, în această zonă, peste tot oamenii au același tip de grătar, de pește. Cred că este crab. Arată foarte bine, arată și miroase foarte bine. Ne-au invitat la masă, dar am zis să nu deranjăm. Cu siguranță o să mâncăm, o să vedeți și voi mâncarea. Au reapărut cablurile. Chiar era din Norvegia pentru că mi-a dat numărul de telefon și telefonul este de Norvegia. Și a zis să nu mă sperii de mizerie. În rest, oamenii sunt de treabă. Așa este, vă spun sincer, totul pare abandonat. Stă să cadă. Aici nu mai pare că stă să cadă. Stă să cadă în adevăratul sens al cuvântului. Văd că un domn scoate scaunele, s-ar putea să aibă ceva de mâncare aici. Da, are bucătărie acolo. De fapt, e mai mult ceai și narghilea. E frumos și în zona turistică, nu zic nu, pentru că e o zonă turistică, dar mie îmi plac mult mai mult zonele mai sincere, zonele care îți arată cum trăiesc oamenii cu adevărat. Și aici oamenii se pregătesc să deschidă pentru cină. Hello. Avem și găini, avem și copii. Hello. Hello. Hello, hello. How are you? Că vorbeam de generatoare, cam așa arată, miros de motorină, dar asta este situația. Un domn cu buterie. Nu știu exact ce să spun despre această țară, despre acest oraș până acum. Mi-e greu să trag o concluzie, foarte greu. Nu neapărat o concluzie, o primă impresie, mai bine zis. E mizerie, e foarte, foarte multă mizerie. Dar ce este interesant pentru mine cel puțin, această mizerie nu este atât de deranjantă ca prin alte orașe pe care le-am văzut recent. Oamenii aici sunt, nu știu cum să zic, sunt diferiți, dar e normal ca oamenii să fie diferiți, sunt diferiți în fiecare țară. Dacă prin celelalte țări, inclusiv Egipt, oamenii erau primitori și îți zâmbeau, vorbeau cu tine pentru că aveau un motiv, voiau să-ți vândă ceva. Aici nu e așa. Aici oamenii nu-ți vând nimic, nu au nimic să-ți vândă, cel puțin cei cu care am interacționat până acum și am interacționat cu foarte mulți. La asta mă refer când spun că oamenii sunt diferiți, sunt primitori, sunt deschiși și o fac din suflet. Nu vor nimic la schimb. Hello! Selam. Ok, ok. Where you from? انت يعني Romania, Romania. رومانيا؟ Romania, سفارة بريطانية. Europe. Ok, ok. تعال نرجع لورا يلا مبينين يلا ايه. Thank you. Shukran. Thank you. It's safe here? How is life? No English. No. Ok. Da, mulți nu vorbesc engleză. Nu am luat vasco la noi. Am rămas acasă astăzi. Acum înțelegi pe cea de la magazin? Da, de ce ne-am întrebat ce căutăm noi? Am că e frumos. Fiecare oraș are frumusețea lui. Turistic nu e. Aici avem butelii. Sunt unele obiective turistice. O să mergem în vlogul viitor. Unele locuri pe care nu trebuie să le ratăm. Și nici voi dacă veniți pe aici. O să vedeți în vlogul viitor. Dar v-am spus și mai devreme, la început am vrut să încep acest vlog dintr-un loc turistic, de lângă un obiectiv turistic și nu ni s-a permis accesul. O să încercăm să ajungem acolo până plecăm din acest oraș. Sper să se poată, pentru că e păcat. Toate aceste zone sunt bine păzite și nu ți este permis accesul. Poate, dacă ești cu o agenție, cu un grup, cu un tur organizat, poate te lasă să mergi acolo, dar așa cum suntem noi, pe cont propriu, da, nu prea te lasă. Un domn care a venit cu mâncare la pești, la păsări, a aruncat în apă. Acolo avem câțiva pescari cu barca. Oh, a prins din aer. If I want to go here, Jadriye Boutique Mall. Okay. how much? 6.000, cel mai mic preț de până acum. Thank you. Gata, am luat tuk-tukul în Bagdad. Explorăm orașul din tuk-tuk, s-ar putea să putem filma mai multe din tuk-tuk. Foarte mulți câini, da? Acum tu te sperii de ei în tuk-tuk. Este ora 16, 15:30 și totul este
închis. Din Sri Lanka n-am mai mers cu tuk-tukul. Mai devreme era un semn cum că tuk-tukul are interzis pe aici. Mergem spre hotel în zona ceva mai dezvoltată a orașului. Trebuie să-i dau telefonul cu GPS-ul pentru că nu știe zona. Ți-e frică? Când se uită în fapt? Am venit și strada, i-am arătat. De fapt, au ocolit, cred că au ocolit poliția, nu are voie. Deja lucrurile s-au schimbat în această zonă. Grătarul. Și aici avem puncte de control peste tot. Două mașini ale armatei. Oh, if not here. No, it's okay. Yeah? Yeah? Trebuie să ne descălțăm. Interesting, first time for me. Yeah, this is like the traditional Arabic setting. They use it when they want to eat. Okay. The traditional one will be the Iraqi kebab, and there is another one which is tikka, which is like beef, almost like balls, all grilled. We're talking about grills. Yeah. You got ribs, lamb ribs. You got fish. This one is for the traditional food from Yemen. Basically, it's rice, and you choose the piece that you want from the lamb or the chicken to be there. They use some kind of special spices and traditional ones. Păcat că nu e și Andreea. So this is the free like service. This one. This here, is free. It's everything is free. Once you sit down, Yeah. they'll bring you this as like hospitality. So you take your time to choose whatever you like. So instead of you just eat some, start thinking. So you got water, you got yogurt, soup, pickles, And this? and this is a spicy sauce, a Yemeni one called dakus. Dakus, okay. So it's tomato and pepper, green pepper. So it's kind of spicy. So you want the traditional one or the Yemeni one? Which one is better here? Do you know the place or it's I know the place. They do serve both with a good quality. But if you want something with rice and beef or chicken, we go with this menu. If you want something with just grills and bread and some salads, so we go with this one. I think it's better if we eat traditional tomorrow, if you In want. Baghdad? Yeah? Yes. Yeah? Yeah. So it will be my wife and it will be Good plan. Supa extraordinară. Vedeți că punem mâncarea. Wow, ce bine arată. Arată foarte bine. What do you have here? Lamb and? This is both lamb. Both. Yeah, but this is the leg, the sure. thigh, and this is the ribs. Okay. This is called mandi. So they use different type of spices here. This one is different. The way of cooking is way different. So when you taste this one, Yeah. this will have a taste, and this will have a separate taste. Yeah. And how will you eat? With Your own hands. And here is the bread, no? This is the bread. Yes. I already tasted. It's very good. I like Yeah. it. If you put with the rice, will be much tastier. Avem și noi ceva asemănător. E foarte bun acest sos. Roșii, usturoi și mai are câteva condimente. You can taste only the rice. The spices that they put gives it like a different taste. Something different. Foarte, foarte bun. Nu am mai mâncat așa ceva până acum. I eat this in every country, but here is different. Really? Yeah. Să vedem cum se face. Cam așa se mănâncă în mod tradițional. Îmi place foarte mult mielul. Pur și simplu se topește în gură carnea. Pur și simplu se topește în gură, atât de bun este. Trebuie să mănânci cu mâna, dar că eu filmez cu o mână și it's difficult to me to eat with a hand because one, I have the camera. Castravete. Într-un sos roșu. Puțin dulce, diferit față de ce avem noi. You try to taste this. Ok. The fat. Not the beef. The fat. Yes. Grăsimea. Yeah, totally different. Aici se simte puțin gustul de oțet. Sunt extraordinare. I think this one is better. Yeah, the taste you mean? Yeah. Maybe this one is more fresh. No, the spices they use is different. It's different. Because this is called mandi. This is called hanid. Okay. And this is only for two? Yeah, so basically... Because it's big.
Yeah, for two. Very big. Like if you want like one piece for one person, so they bring you this one with a smaller plate. But I okay. told them to customize like one plate, 2 pieces. Yeah. Am zis să mai aduc un sos din acesta pentru că este extraordinar. And in such restaurants, when you ask for something extra, Yeah. they just serve it free. Really? Yeah. The small stuff, like the appetizers and stuff, free. In my country, it's not for free. Nothing is for free. E foarte dificil să mai filmez, am mâinile cu mai mâncare. Suntem în Irak. De fapt, asta nu este mâncare tradițională. So the roots of this food is from Yemen. Yemen. Yeah, Okay. like the recipe that they put, like the spices and everything, the way of cooking is from Yemen. So if you compare your expectations about Iraq and what you have seen, is there anything close? No. You expected My expectation was here, and now it's here. This is the difference. Without joking. Until now was fantastic. The people, amazing. Gata, mâncarea a fost foarte bună. Am fost să respălăm pe mâini. La nota 10. Nu sunt foarte multe persoane în interior. Prețurile nu sunt atât de mici. Cred că acesta este unul din motive. Chai. Ceai. Yeah. Bem și un ceai după masă. Am aflat că se pronunță la fel. Cât că are și zahăr. De obicei îl beau fără zahăr. Good? No, No, this one. No, no. This one. You will pay tomorrow. Huh? You will pay tomorrow. Tomorrow? Sure. I don't know. I'll pay. Don't worry. 46.000. Acum nu cred că a fost mult. De o persoană în care a mai rămas. A fost foarte bună. Ați văzut și voi masa. Cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să rămâneți în continuare alături de noi pentru că aventura în Irak abia începe. Explorăm. O să vedeți lucruri interesante, așa că nu uitați să dați un like, să distribuiți vlogul pentru a ajunge la cât mai multă lume. Până data viitoare, eu vă spun numai bine!